Astăzi m-am trezit la 46 de ani, cu 3 copii, însurat și am grijă de tata. Când s-au întâmplat, frate, toate astea? Când ești mic, nu te gândești decât cum să te distrezi, să te joci cât mai mult. Noi, cei din generația cu cheia de gât, nu ne doream decât să fim afară pe stradă. Este, tată? La un fotbal, la un șotron, la v-ați ascunselea, cu bicla Sau la o baie pe Dâmbovița. Da, făceam baie în Dâmbovița, exact aici unde face Dâmbovița curbă, ca să nu intre în Biblioteca Națională. Acum nu cred că mai e voie. Bine, cred că nici atunci nu era voie, dar eram prea mici ca să ne punem problema. Așa este când ești copil, toate sunt posibile. Dacă te gândești la durata vieții tale și ești optimist, foarte optimist, îți dai seama că cu cât înaintezi în vârstă, timpul trece mai repede. Aici nu vrei decât să fii afară la joacă, aici nu vrei decât să fii în cluburi, să te îndrăgostești, să combini, Aici ai facturi, școli de plătit, case de construit și tata e aici. Aici e o zonă în care fiecare zi contează. Și contează cum e ziua, cum o petreci și cine ți este alături. Aici ești într-o zonă de acum. Nu mai contează ce ai făcut și nici prea multe planuri nu poți să-ți mai faci. Asta fac eu cu tata, mă bucur de acum și de fiecare moment cu el. Stau și mă gândesc că faci un copil, stai de el, să-i dai să mănânce, să-l schimbi, să-l speri la cur. Trec 50 de ani și îți preznește o venă în cap și copilul e ocupat. Viața e ca un serial în care tu ești și actor și regizor secundar. Regizor secundar pentru că regizorul, the great director, este cel de sus. El îți scrie unele scene, dar pe celelalte le scrii tu. Acum le-am băgat și pe tata în serialul nostru. Mai facem niște memorii. Uitându-mă la el, am zis că e timpul să merg la sală. Este în junglă. Adevărul e că tata tot timpul a fost o inspirație pentru mine. Am văzut întotdeauna în el o versiune posibilă a mea pe care nu mi-o doresc. Deși pare că afirmația are o conotație negativă, nu este deloc așa. Tata n-a fost nici rău, nici bun. A făcut tot ce a putut el mai bine în viața lui. Ca toată lumea de altfel. Nu e decât o proiecție să crezi că puteai mai mult. Dacă puteai, făceai. Cuvântul încerc este tot o păcăleală. Adică în cerc, te învârți după coadă. Ori faci, ori nu faci. Hai, mergem? Da. Așa că mă duc la sală, asta îl ajută și pe Aris în cariera lui. I woke up to the morning sky first. Baby blue just let rehearse. When I get up off the Arisone? Hai, tati. Hai. E greu la sală? Da, e greu, dar mai greu mă apasă pe creier să nu mă duc. E greu să am grijă de tata? Da, e greu, dar mai greu mi era să-l las singur. Totuși a trebuit să-l las singur pentru 3 săptămâni, cât timp am fost în El Salvador la campionatul mondial de surf juniori, unde Aris a participat pentru a doua oară. Bine, nu l-am lăsat singurel pe tata, pentru că nu se descurcă, dar am angajat o bonă ce a stat cu el 24 din 24. L-am sunat în fiecare zi să-i luăm pulsul, să nu ne simtă lipsa, să vedem că totul e ok. a good day to be, a good day for me, a good day to see my favorite colors. My sisters and my brothers, they seem like no others. We know my favorite colors. Now take me to the other side. Pe Bono o cheamă Negi. Negi vine de fapt și ne mai ajută la curățenie, pentru că de când a venit tata ne e mai greu.
Ne mai gătea Negi câte ceva până când ne-a zis tata: bă, nu mai lăsați mă să gătească, că nu se pricepe. Așa că ne-a venit o idee. Am făcut contract cu un restaurant. You know what? Could I get like a little plate of spaghetti or something? Paolo, Just a little bowl. spaghetti. Să le aducă 2 porții de mâncare pe zi, timp de 3 săptămâni, cât timp a fost noi plecați. Așa, toată lumea a fost fericită. Dimineața și seara s-au descurcat ei cu o omeletă și chestii ușoare, așa că țiplă. La campionatul mondial anul acesta, România a avut 2 reprezentanți, Ari și Artur. Surful românesc crește de la an la an și România s-a clasat pe locul 42 din 54 de țări participante. Organizarea campionatului mondial a fost impecabilă. Pe toată durata concursului am avut o mașină de la guvern foarte șmec. Bravo El Salvador, bravo! Ia uite, România! Sunteți gata? Listos! Am fost invitați pentru o experiență culinară la cel mai chic restaurant din San Salvador, El Cholo. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Mi nombre es Alexander Herrera, chef y socio fundador del restaurante El Cholo. Estamos dentro del Museo Nacional de Antropología. Nosotros en El Cholo hacemos nuestra versión de la cocina salvadoreña, inspirados en el maíz criollo y el producto local salvadoreño. Este que tenemos acá es un wiki, un vegetal que realmente no se consume mucho porque no tiene como mucho sabor, es mucha agua. Lo que nosotros tratamos de hacer con todos los alimentos que utilizamos es poderlos preparar de la manera adecuada para que les guste a todos. Nosotros tratamos de ocupar entre el 90 y el 100% de toda nuestra materia prima. Fenomenal, es un sabor distinto que no le puede encontrar con nada parecido de Romania. Espectacular. Este es el tiradito palán, palán significa jaguar. Abajo hay una leche de tigre con salsa macha y pops. Luego le agregamos más salsa macha arriba que representan las manchas de los jaguares. Y el plato está inspirado en una máscara en un disco solar que se encontró muy cerca de nuestro pueblo originario. Olá, meu nome é Ares, eu vim competir aqui em El Salvador e eu sou da Romênia. As ondas de Salvador me pareceram muito boas, são umas ondas fortes e muito manobrável, é fácil e é divertido surfar aqui em El Salvador. É minha primeira vez em El Salvador e o que eu mais gostei aqui são as ondas. Muito obrigado por essa experiência, por ter chamado a gente para comer nesse restaurante de El Salvador. Foi uma experiência incrível e tomara que aconteça várias vezes. Hai România! După mondial, noi ne-am întors acasă, dar Aris a mai rămas o lună să se antreneze cu antrenorul lui. Adevărul e că am avut noroc de antrenor de top. Gabriel Macedo a antrenat naționala Braziliei timp de 7 ani, cu care a ieșit campion mondial de 3 ori. După ce s-a pensionat, el s-a retras în Ilieus, așa am avut șansa să ajungem la el. Asta am făcut în ultimul timp. Am tras frâna de mână YouTube-ului și am dedicat mai mult timp familiei. Când făceam vloguri în fiecare zi, tot focusul era pe YouTube și cu toate că familia era prin preajmă, eu nu eram chiar cu ei sau foarte prezent. Mi-a luat ceva să-mi dau seama și mi-a mai luat ceva timp să și recunosc. Dar până la urmă am schimbat macazul priorităților. Am mai spus-o și eu mai spun. Viața trece repede și dacă nu te oprești din când în când, s-ar putea să o ratezi. I said it before and I'll say it again. Life moves pretty fast. You don't stop and look around once in a while, you could miss it. Prieten drag, am căutat un drum de viață mai frumos și nu mai larg. Timpul e de nisip și știu, omul nu trece prea mult prin acest pustiu. Mi-au spus că sunt un copil și că visele nu zboară, nu-i nimic. În drum spre stele mă voi folosi de scară. Da,
Asta e viața mea, e prima și ultima. O voi trăi cu adevărat, voi da toată cupa peste cap. Voi fi fericit neîntrebat, n-am de gând să stau la mal. Mama, lasă-mă să mă nec